omul din spatele măștii, cu bucurii, necazuri, experiențe de viață, pasiuni sau temeri. Este o poveste cât se poate de reală a fiecărui invitat. Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Monica Socaciu și vă spun bine v-am regăsit la Momente de Viață. În această seară am alături de mine pe doamna dr. Doina Petri. Bună seara și mulțumesc că ați acceptat invitația mea în această seară. Bună seara! Tema din această seară este modestie și competență. Am ales această temă pentru că am avut onoarea să o cunosc pe doamna doctor încă de, nici nu știu, 4-5 ani și consider că aceste două cuvinte o caracterizează într-o bună măsură. Am dreptate? Modestie, da. Cred că sunt un om modest și cred că sunt și competentă în domeniul meu de activitate. Cu siguranță. Am aici un citat de al dumneavoastră și aș dori să-l comentăm în începutul acestei emisiuni și anume, îmi plac lucrurile care nu se obțin ușor. Adică? Adică îmi place să muncesc și îmi place să am acele lucruri care implică un anume grad de efort. Nu mi-a plăcut niciodată să primesc, de exemplu, cadouri. N-am ținut în mod deosebit la asta. Sigur că le-am acceptat întotdeauna cu plăcere, dar tot ceea ce am făcut în viață a presupus din partea mea efort și muncă. Poate de aceea am și ales medicina, pentru că înseamnă 6 ani de facultate, am făcut și specializare după aceea. Împreună cu soțul meu ne-am făcut un apartament din munca și salariul nostru și îmi place să lucrez în fiecare zi, să fac ceva. Dacă nu o activitate gospodărească, atunci măcar un efort fizic, pentru că îmi place să practic și sportul. Vom discuta despre acest aspect. De când erați mică, doreați să obțineți lucrurile sau, mă rog, anumite beneficii pe propriul ajutor? Am fost educată să muncesc de mică, într-adevăr. Țin minte că bunica din partea mamei m-a învățat încă de la 6 ani să cos. Am fost învățată să-mi lucrez rochițe singură, în clasa 8-a știam să cos la mașină, de exemplu, știam să croșetez, am fost învățată într-adevăr să fac o mulțime de lucruri în casă, de casă, pe care bunica, mă rog, ea considera că o femeie trebuie să le știe, deci am fost pusă de mică la diverse treburi și cred că asta m-a educat în acest sens. Și după fiecare sarcină îndeplinită primeați și o răsplată? Nu, eram doar încurajată să muncesc și erau apreciate lucrurile pe care le-am făcut la valoarea lor. Dacă greșeam, eram mustrată, dar dacă făceam un lucru bun, primeam oricum măcar recompensele verbale. Vom continua discuția noastră în direct, însă aș dori să urmărim alături de telespectatorii noștri rubrica pe care am realizat-o zilele trecute, În culise. Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la rubrica În culise. Astăzi alături de mine se află doamna dr. Doina Petri. Bună seara și mulțumesc că ați acceptat invitația mea. Bună seara! În această rubrică o să încercăm să vă descoperim altfel și aș vrea să vă întreb cum era copilul, Doina. Cred că eram un copil obișnuit, ca și ceilalți copii, poate un pic mai plângăcios din câte mi-aduc aminte din ce povestea mama, dar altfel cu toate năzbâtiile pe care le au copiii la vârsta aceea frumoasă a anilor fără boli și fără griji. Am înțeles că nu v-ați născut aici în Bistrița. Nu, m-am născut în comuna Nimicea de Jos pentru că părinții mei erau atunci învățători în satul Tăure. Și mi-am petrecut primii ani de viață acolo, lângă frații și surorile mamei mele. Ați fost singură la părinți. V-a lipsit prezența unui frate sau unei surori? Cel puțin atunci, în acea perioadă a copilăriei. În perioada aceea nu, pentru că mai am o verișoară care este născută la o diferență de 3 săptămâni de mine. Și aveam foarte, foarte mulți verișori. Eram o familie mare
atunci acolo, pentru că mama mai era soră și mai avea doi frați, fiecare la rândul lor cu copii. În prima perioadă a copilăriei nu mi-aduc aminte să fi fost un copil singuratic. Ba, dimpotrivă, mi-aduc aminte de toate jocurile și de toate, pe toată perioada aceea fericită în care eram plină de colegi de joacă, să spun așa. Și anume, ce făceați atunci în Nimigia? Mă închipui că aveați, încă nu erați la școală, mă închipui că aveați foarte mult timp liber. Da, îmi aduc aminte de două întâmplări mai deosebite. Una dintre ele e legată de, să spun, dragostea mea pentru natură. Prin satul Tăur unde locuiam, era un pârâu, o zonă mai mlăștinoasă, se spunea Tău, și lăsată singură la joacă, am adunat broscuțe pe care le-am pus în poala rochiței. Și m-am apropiat de mama, spunându-i, uite, mama, am găsit pui. Îmi plăceau tare mult pui de găină. Și mama a fost foarte speriată pentru că n-a văzut decât căpșorul unei broscuțe și a crezut că am adunat în poală șerpi de apă și s-a speriat foarte tare. S-a apropiat de mine și a zis, lasă pui să plece la mama lor. Și când am desfăcut poala, au sărit toate broștele acelea în jur. Mama a fost foarte speriată, dar mă rog, lucrurile s-au terminat cu bine. Și de o altă întâmplare mi-aduc aminte că am făcut vreo boacănă, mama m-a certat și eu, drept pedeapsă, am spus, nu-i nimic, o să te părăsesc, plec de acasă. Asta cred că era expresia tuturor copiilor. Absolut, să-ți pedepsești mama care la rândul ei te pedepsește. Și am plecat la bunica mea, unde m-am ascuns sub un pat, iar bunica avea o mulțime de găini bolnave pe care le ținea acolo. Am adormit liniștită și părinții m-au căutat aproape o zi întreagă, fără să mă găsească, iar când am ieșit de acolo și le-am spus că am stat cu găinile bolnave, am intrat în panică să nu iau vreo boală de la găini, m-au dus la medic să fiu consultată, să se asigure că tot este în regulă și mama a promis că nu mă mai pedepsește. Evident că lucrul ăsta l-a ținut până a doua zi sau a treia zi când lucrurile s-au repetat. Spuneați că mama dumneavoastră zicea că erați o fire plângăcioasă. Adică, în ce sens? Dacă nu primeați ceea ce doreați la un anumit cred moment? Cred că am fost un copil răsfățat, fiind singură la părinți, cred că am fost puțin răsfățată. Vi se mai dădeau și treburi prin gospodărie? Sau tot timpul erați ținută așa, ca pe palme? Nu. Mama m-a pus de mică la lucruri mărunte. Mă țin minte mică spălându-mi ciorăpeii și jerseu și știu că am fost chiar tot așa certată pentru că am aruncat detergentul, am uitat de pulover, era un pulover alb care s-a și decolorat, s-a întâmplat ceva cu el pentru că n-am avut grijă să moi detergentul în apă și să urmez instrucțiunile mamei. Erau respectate atunci mai mult tradițiile ca acum? Eu știu tradițiile din familie, o zi de duminică, o zi de sărbătoare. Da, erau cu totul altfel. Mergeam în copilărie la colindat, din casă în casă, la rude. Erau diverse sărbători la care participam, toată familia, toată casa. Da, mi-aduc aminte că era cu totul altfel. Țin minte o zi de bobotează în care a plouat foarte tare și ne-am vizitat un unghi pe care îl chema Vasile și a plouat atât de tare încât de la prânz până seara n-am putut să ne continuăm traseul de colindat pentru că a fost foarte, foarte o ploaie foarte, foarte mare. Aveați și anumite haine de sărbătoare, eu știu, să purtau duminica sau, nu știu, costum popular. Țin minte, nu. Regula era că de Paști și de Crăciun aveam haine noi întotdeauna. Deci primeam, indiferent dacă erați cu minte sau indiferent, nu? Indiferent. Și mama m-a îmbrăcat destul de frumos și mă împingea în biserică în față pentru că era un adevărat concurs între fetițe care avem haine noi, care sunt mai colorate, care sunt mai frumoase. Deci mi-aduc aminte cu plăcere de perioada asta și știu că am primit prima pălărie.